Asta îți crește, documentat științific de altfel, îți crește nu numai încrederea în forțele proprii și capacitatea de a-ți asuma riscuri mai mari, îți crește inteligența. Ce vreau să spun cu asta? Spune Sean Acor, autorul cărții Happiness Advantage, că dacă aplici niște tehnici simple de gândire pozitivă, de psihologie pozitivă, asta e una din ele, alta este să scrii recunoștințe. Ceea ce se întâmplă este că începi să vezi mai multe opțiuni atunci când încerci să rezolvi o problemă. Și când faci asta și ești cu mintea orientată pe plus, studiu făcut timp de 30 de zile să scrii 3 lucruri pozitive, ajungi să iei decizii cu 31% mai bune decât grupul control care nu a trecut prin acest proces. Mai în glumă mai serios, ești cu 31% mai deștept. Deci dacă vrei să-ți crești inteligența, cel puțin aia adaptivă, legată de cum rezolvi în mod creativ niște probleme, asta e o metodă extrem de simplă ca să faci acest lucru.